încă un episod. Idei de case în Minecraft. Așa, o să fac mereu 2 episoade pe zi. Acesta e al doilea. Pe primul deja am postat și o să începem să ne facem căsuța. Așa, o facem chiar lângă aceasta. Nu. De ce te pui invers? Nu înțeleg. Ești rit. Așa. Această căsuță, această casă va fi chiar mega tare. Dar că am uitat să-mi iau o ușă și începem. Pac, o facem puțin mare, deci cât? 1, 2, 3, 1, 2, 3, așa, sunt 3, vine aici o ușă, mai 2 uși, nu, ba da, nu, așa, vine aici 2 uși și începem a construi. Acum va ieși, cred că foarte tare, modelul acesta, care e un cerc. Asta sunt ideile mele, îmi vin așa pe parcursul episodului și nu știu, îmi vin niște idei așa și mă gândesc, n-ai cum să-mi iasă mai frumos. Așa. Și fac modele de case în Minecraft. Așa. Să cautați nanobot, nu mai știu cum, modele de casă. Așa, vedeți. Aici am pus niște scări sau scaune sau chestii. Așa. Și casa asta o să facem așa de mică, o să facem foarte mică această casă. Și acum mai trebuie aici ceva. Vedeți? Așa. Nu. Măi, de ce? Așa, uitați că acum asta. Și facem așa. Vedeți, ca o de-asta de umbră, știți, să ne bată soarele în cap. De gene. Parasani, parasani. Și începem. Da, facem așa, stați. Să-mi spara blogul. Așa, dăm. Până asta o facem lungă. Atâta. Da, chiar atât. Așa. Și cred că o să iasă foarte tare. Vezi, asta e puțin mai lungă decât aceasta. V-am zis. O să le fac mai mari, mai înalte. Așa. Nu. Așa. Și vor fi chiar foarte tare aceste modele. Mie modelele astea îmi vin pe parcursul episodului și zic, iau un bloc și fac o casă. Acum mai luăm un bloc că ne trebuie și să vedem ce găsim pe aici. Ce ar da bine. Uite, ăsta ar da bine. Aici cum ar da el bine. Cum să dea el bine? Cum? Deci facem așa. Aici. Cum aceste scaune. Pac. Nu. Deci ăsta e așa. Așa, să fie foarte tare. Nu că nu vreau așa. Vreau pe toate așa. Vedeți? Și așa să fie înconjurate de niște blocuri din acestea. Așa. Punem așa. Cred că o să iasă foarte tare această casă. Și e un model foarte mișto. Puteți să le îmbunătățiți unele modele. Și așa, intrați, pac, în casă. Și acum, gata, închis ușa. Și ca să dea foarte frumos, putem aici la lele este tralafi. Să nu mă întrebați. Așa, da, stați bine. Și punem aici niște flori să dea bine. Și acum stâlpii de susținere le facem din acest bloc.
casa asta nu e înaltă, dar e mai extins așa, vezi? E cam pe la nivelul acesteia, dar numai că un bloc mai mic, da. Un bloc mai mic. Așa, pac și așa. Deci va ieși un model chiar foarte tare. Și acum, ca să dea mai bine, punem niște scaune din acestea sau scări. Acestea au mai multe folosiri. Le poți face ca acoperiș, le poți face ca niște scaune, vezi? Și le mai puteți face ca niște scări. Deci se pot face în diferite, vezi? Așa, se vede chiar foarte tare, epic. Și aici se vede, vezi? Se văd spate. Nu știu cum. Așa. Și mă gândesc acum cum să fac pereți. Așa, să vedem. Luăm unde ăsta, un jungle. Așa. Facem cam așa, jungle. Așa. Și să vedeți cum o să iasă. Jungle aici. Așa, punem jungle și ce o să punem noi sub jungle? Tot niște scaune din acestea. Vedeți cum o să arate. Așa. Și o să iasă chiar mai frumoasă această casă decât cealaltă. Așa. Și acum luăm ăsta și punem așa aici și o să terminăm foarte repede această casă și restul umplem cu geamuri. Deci geamurile. Așa, și punem geamuri. Ne trebuie multe geamuri. Așa, vezi? Deci are un aspect foarte frumos. Dar mai trebuie lucrat la acest aspect, că nu e încă fabulos. Așa. Acum o să luăm ce să luăm. Cred că facem unde ăsta. Da. Va vedea și chiar foarte tare. Așa. Și începem. Să facem podeaua. Așa. Deci e foarte tare această casă. E mai tare și decât prima casă. Sper să vă ajute. Sper să vă ajut cu modelele acestea de casă. Pentru că dau foarte frumos aceste modele și sunt chiar foarte tari. Dacă vreți să aveți o casă frumoasă, faceți un model din acesta și dacă jucați multiplayer, vă uimiți prieteni. Așa. Acum ne facem acoperișul. Gata, deci luăm niște blocuri și facem așa. Ca să vedeți și cerul. Dar doar puțin. Așa.
am oprit sonorul pentru că vreau să mi se aude mie vocea, dar se vor auzi niște băzuituri când sparg un obiect. Așa. Și niște geamuri așa, vedeți. Și după aia cred că punem scaune. Vezi, ce mișto să iasă acoperișul acesta. Filmez cu o tabletă Olvia X4 Nano. E foarte ieftină tableta, dar e foarte bună. Vă zic să vă luați și dumneavoastră una, nu e scumpă deloc, 2 milioane. Și acum cred că s-a mai ieftinit pentru că au venit alte tablete de la Olviu mai bune. Și cred că e 1 milion acum. Și o găsiți pe Mac, pe desktop, site-uri din acestea. Și eu recomand, e foarte bună această tabletă. Costă și puțin și e foarte, foarte bună. Așa. Am făcut și puțină reclamă la Olviu. Și uitați, această casă e miraculoasă. Deci așa, bam, cu jungle. Și când intrați așa, vedeți, aici. Da, faza e că trebuie să săriți. Puteți să puneți ce vreți în ea. Așa, acum vom încheia și episodul. Și să vă amintesc să dați like, share și de toate chestii de astea. Așa. Și la revedere!